Slăvit este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos s-a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos s-a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos s-a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Miluiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluie, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, eroi, ostași, luptători români din toate timpurile și din toate locurile, căzuți pe câmpurile de luptă în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru întregirea neamului și a libertății și a demnității noastre și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde toți drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să-i cere Domnului să ne rugăm. Da, Doamne, Doamne, miluie, miluiește! Dumnezeul Duhurilor și al tot trupului, care ai călcat moartea și pe diavol ai să-l pace pe viața lumii tale. Însuți, Doamne, și sufletele adormiților robilor tăi, eroi din cel de-al doilea război mondial, odihnește-i, Doamne, în loc luminat, în loc cu odihnă, în loc de verdeață, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspin. Și orice greșeală au săvârșit dumnealor în această viață, cu lucruri, cu cuvântul sau cu gânduri, ca un Dumnezeu bun și viitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate, nu vrea, și cuvântul tău este adevărul Domnului să ne